prediabet, vorbim despre prediabet și o să întrebi, dar de ce vorbești despre prediabet când tu încă nu ai vlog despre diabet pe acest canal, ok? Este în lucru, dar mi se pare mult mai important să vorbim despre prediabet, pentru că îți dau de la început niște statistici. Undeva între 4 și 5 milioane de oameni umblători prin România au prediabet. Partea cea mai nasoală este că 80% dintre ei, deci dacă avem 5 milioane de prediabetici, 4 milioane de prediabetici nu știu că au prediabet. Și asta este cel mai important moment în care poți să afli dacă ai prediabet. O să explicăm cum în acest material și o să poți să treci la acțiune și o să explic ce trebuie să faci. Pași micuți ca să eviți acel prediabet, ca să-l reversezi și să te duci într-o zonă normală și să eviți să te duci în zona de diabet și astfel să salvezi undeva în medie la 10 ani. Uitându-te la acest material, respectând pașii și respectând recomandările, poți să salvezi 10 ani. O nimica toată ai zice, dar 10 ani sunt importanti. 10 ani de calitate în plus pentru viața unui om. Hai să definim în primul rând prediabetul ca să înțelegem ce e acela și să-i dăm o definiție cât se poate de clară. Și acum Sorin o să pună acest grafic pe ecran în care vedeți niște rezultate. O să vorbim și despre testul de hemoglobină glicată care este în stânga. Testul de toleranță la glucoză nu ne interesează linia din mijloc. Acum, normal este să ai glicemia de dimineață pe stomacul gol pe nemâncatele, să ai glicemia 99 sau mai jos. Tot ce este sub 100 este acceptat ca fiind normal, dar nu este optim. Legat de optim sunt tot felul de valori recomandate. Unii doctori spun că optim este să ai o glicemie de 80-85. Eu consider că undeva sub 90 glicemia ta de dimineață pe stomacul gol, sub 90 este un optim pe care vrei să-l ai. Totuși, între 90 și 99 glicemia de miligrame pe decilitru dimineața este considerată normală. Între 100, dacă glicemia ta dimineața, când te-ai trezit, este între 100 și 125, ești considerat în zona de prediabet. Și dacă glicemia ta este peste 25, adică 26 de miligrame pe decilitru sau mai mult, ești considerat în zona de diabet. De ce ne interesează asta? Pentru că în diabet, când ai această glicemie mare, dar și în prediabet, vasele tale de sânge colcă de zahăr, de glucoză. Iar glucoza aia este intens corozivă într-o concentrație atât de mare. Ce se întâmplă cu această glucoză? Ea pur și simplu face ca vasele tale de sânge să ruginească și de aici toate complicațiile pe care le aduce diabetul cu sine. Complicații care țin fix de zona vasculară. Și gândiți-vă ce este vascularizat de sânge. Păi tot, da? Astfel în diabet ai un risc mai mare de a face boli cardiovasculare. Poți să faci infart, poți să faci AVC. Unde se mai duce sângele? La rinichi. Poți să faci boală renală diabetică. Rinichii tăi pot să se degradeze. Ficatul tău se poate degrada. Unde se mai duc vasele de sânge? La creier. Riscul tău de a face Alzheimer și demență este mult mai mare pentru că creierul nu știe să mai folosească acea glucoză care este în exces în sânge, pentru că tu ai ceea ce se cheamă rezistență la insulină. La picioare nu o să mai ajungă sânge. Așa apare piciorul diabetic. Eu personal, lucrând la Curtea de Argeș, am tăiat câteva zeci de picioare diabetice. Sunt picioare care ulcerează, care nu se tratează, nu mai ajunge imunitatele, acele bube se suprainfectează, îi dai antibiotic, dar în final sângele nu mai ajunge deloc și piciorul pur și simplu se negrește și trebuie tăiat cu fierăstrăul. Este o operație macabră pentru pacient și nu vrei să ajungi acolo. Deci asta este ceea ce îți aduce diabetul. Însă, prediabetul este în mod greșit considerat de unii oameni doar așa o față de tranziție. Sunt și eu pe aici, dar n-am ajuns încă la diabet. Adevărul este însă că prediabetul aduce cu el multe alte afecțiuni. Risc mare de a face infarct, risc mai mare de leziuni renale, risc de neuropatie, când ai amorțeli în mâini, în picioare, când nu mai simți lucrurile în vârfurile degetelor, risc de a-ți leza retina, adică retinopatie, risc de a-ți leza auzul, risc de demență, Alzheimer, perturbări de somn, afecțiuni mentale și, bineînțeles, un risc mare de a ajunge, practic, la diabet. Și toate astea au de-a face cu metabolismul glucozei, cu energie în exces pe care tu o consumi și faptul că corpul tău în final nu știe să folosească acea glucoză. Deci, ca și rezumat a ce am vorbit până acum, prediabetul este o rezistență la insulină care se manifestă printr-o glicemie luată dimineața. O să vă arăt cum se ia o glicemie corect și ce trebuie să faceți ca să vedeți dacă aveți prediabet în acest video. Dar esența e că trebuie să reținem că
o glicemie dimineața pe stomacul gol între 100 și 125 este definiția clară a prediabetului. Acum hai să vedem cum stăm noi în România. Din păcate încă, și este absolut jenant pentru sistemul medical, nu avem un registru de diabet și prediabet, ceea ce foarte multe alte țări au. Un registru în care să fie incluși toți oamenii care au glicemii de dimineața între 100 și 125 sau peste 125. Un registru care să specifice care este numărul de oameni cu diabet, prediabet și care să îți aducă niște recomandări clare în privința asta. În România nu există asta. Există însă estimări făcute pe eșantioane de oameni. Și aceste estimări ne spun că în România, în momentul de față, aproximativ 11% dintre adulți, mai exact 11,6% dintre adulți, adică undeva la 1 din 10 adulți, are diabet. Da? Deci 2 milioane de oameni care umblă prin România, de adulți, au deja diabet. Jumătate din ei nu știu asta. Deci jumătate din ei își continuă viața, nu merg la medic și nu știu că speranța lor de viață este mai mică cu 10 ani și că pot să ajungă la toate acele complicații pe care le-am enumerat mai devreme. Și la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, din păcate, o să ajungă la acele complicații. Acum, când vorbim despre prediabet, din nou, în lipsa registrului există doar niște statistici făcute pe eșantioane mai mici, dar statistica ne spune că în România undeva la 30% dintre adulții peste 18 ani, 30%, peste 30%, au prediabet. Asta înseamnă că undeva între 4, 5, poate chiar 6 milioane de oameni în România, în momentul de față, au prediabet, adică glicemia lor dimineața este între 100 și 125 și 80% dintre ei nu știu. Adică în momentul de față sunt aproximativ 4 milioane de oameni în România care nu au habar că au prediabet și că viața lor este pusă în pericol. Înainte de a vă arăta cum și ce trebuie să faceți ca să aflați în final dacă aveți prediabet și de ce ne interesează asta, ca să putem să luăm măsuri clare, simple, despre care o să vorbim în acest video, pentru a te duce din nou cu glicemia sub 100 și la un moment dat e posibil să vă placă atât de mult încât să vă duceți cu glicemia sub 90 dimineața. Ok, și înainte de a trece la partea în care îți arăt cum afli dacă ai prediabet, vreau să zic care sunt factorii de risc, da? Deci factorii aceștia de risc se adaugă la riscul tău de a avea prediabet acum. Unul la mână. Să fii bărbat. Dacă ești bărbat, ai un risc mai mare de a face prediabet decât o femeie. Al doilea lucru este să fii în vârstă. Fiecare decadă, fiecare 10 ani în plus, îți adaugă un risc în plus de a face prediabet și nu. Prediabetul nu este o boală a vârstnicilor, chiar dacă la vârstnici se întâlnește mai des. Prediabet au și oamenii sub 30 de ani, au și oamenii de 30, de 35 de ani. Deci, cu cât ești mai înaintat în vârstă, cu atât riscul tău de a avea prediabet acum este mai mare. Să ai o greutate în plus. Deci dacă ai un colăcel pe tine, dacă ai acolo un 5-10 kg în plus față de normalul tău, ăsta e un risc de a avea prediabet. Să ai un BMI mai mare de 25, un indice de masă corporală peste 25, să ai hipertensiune, deci să ai o tensiune arterială de peste 14, este un risc în plus să ai prediabet. Și să stai mult timp pe loc. Da? Dacă ai un job sedentar, te duci la muncă, te așezi pe scaun, stai mult timp pe scaun, te mai duci din când în când pe la sală, dar nu foarte mult, ăsta e un risc de a avea prediabet. Dacă îți place să mănânci abundent, e un risc de a avea prediabet. Deci, în esență, dacă ești bărbat, ești pe la o vârstă mijlocie, ai un pic de greutate în plus, BMI peste 25, ai plus sau minus hipertensiune, stai mult timp pe loc, ești candidatul perfect la a fi unul din cei 6 milioane de români care au prediabet. Acum, ce trebuie să faci? Și o să spun asta nu ca să o bifez, nu pentru siguranța mea, ci pentru siguranța ta și pentru că eu cred în continuare că ăsta e cel mai bun lucru de făcut, dar nu este la fel de ușor pentru toată lumea. Cel mai bun lucru de făcut în această situație e să mergi la medic, să discuți cu el, să-i zici că ai văzut acest video și vrei să vezi dacă ai prediabet sau nu. El o să-ți dea un set de analize pe care trebuie să-l faci. În principiu o să constea în hemoglobină glicată și în glicemia dimineața pe stomacul gol. Te duci la laborator, recoltezi analizele, te duci cu ele la medic și el îți spune dacă ai sau nu prediabet. Hemoglobina asta glicată o să pună din nou Sorin graficul acesta pe ecran, aici în dreapta, și o să vedeți că hemoglobina glicată este acest A1C test care este în partea stângă. Atenție! Imediat o să vă arăt ce puteți să faceți acasă, voi singuri, ca să aflați dacă aveți prediabet. Înainte de asta, vreau și e datoria mea să vă arăt și acest test. A1C test este testul hemoglobinei glicate. Acest test îți arată cât de multă hemoglobină este lipită de glucoză, cât de multă
cât de multă hemoglobină e afectată de glucoză în exces. Și speranța medie de viață a hemoglobinei este undeva la 90 de zile. Deci, practic, acest test îți arată cam care a fost glicemia ta medie în ultimile 3 luni. Pentru că există persoane care dimineața poate au o glicemie un pic mai mare. Există persoane care au tot felul de tulburări metabolice. Și atunci testul ăsta este unul din cele mai exacte teste, este foarte ieftin, fiecare laborator îl face. Și dacă te duci la laborator, îți iei această analiză și îți arată că ai o hemoglobină glicată sub 5,7, înseamnă că ești normal. Sub 5,7%. O hemoglobină glicată între 5,7 și 6,4% este prediabet. Și o hemoglobină glicată peste 6,5%, se cheamă glicată sau glicozilată, este același lucru. Deci o hemoglobină glicată peste 6,5% înseamnă diabet. Și testul ăsta e mult mai precis pentru că îți arată o medie a glicemiei tale pentru ultimile 3 luni. Deci o medie este ceea ce ne-ar interesa cel mai mult. Dar o să zici, ok, o să merg la medic, dar poate în câteva luni și uiți să te duci și uite așa trec ani și tu mănânci, te simți bine și ești un prediabetic umblător în picioarele tale care nu știi că ai diabet pentru că el nu se simte, da? Și poți să ajungi să fii diabetic și să fii unul din acele 1 milion de români care nu știu că au diabet, da? Ca să nu ajungi acolo, recomandarea mea este cât se poate de simplu. Și aici vreau să-ți arăt un aparat care se cheamă glucotest, glucometru. Acesta este un glucometru. Atenție, nu este un endorsement, nu este o reclamă la aparat. Eu folosesc AccuCheck Instant, care este fabricat de Roche, dar vă puteți lua absolut orice glucometru de la farmacie. Prețurile la un glucometru variază de la 100 de lei și poate să meargă până la, 400 de lei, dar în medie 150, 100, 200 de lei, acest aparat îți va rezista toată viața. Eu cred că orice persoană peste 30 de ani trebuie să aibă în casă acest aparat lângă un tensiometru, am mai vorbit despre asta. 100-150 de lei te costă un astfel de aparat care se folosește extrem de ușor și o să exemplific acum cum îl folosești și când. O să încep cu când. Îți cumperi acest aparat. Lângă el trebuie să te asiguri că primești și un astfel de pix. Pixul acesta este un înțepător semi-automat, da? Ca tu să nu te înțepi cu un ac în deget, ceea ce poate să fie destul de neplăcut. Acesta te înțapă automat, o să vedem imediat cum. Și lângă aparatul ăsta trebuie să vină și niște consumabile și anume astfel de ace, vă arăt imediat cum se folosesc, și astfel de bandelete care se bagă în aparat și care practic pe care trebuie să pui picătura de sânge ca el să zică ce glicemie ai tu. Primul lucru pe care îl faci, te duci la magazin, intri pe EMAG, te duci la farmacie și îți cumperi un glucometru. Te uiți pe review-uri, vezi care este cel mai bun, vezi care este potrivit pentru buzunarul tău. Ce trebuie să ții minte este că o să-l folosești toată viața. Și tu, și familia ta, și prietenii poți să le recomanzi asta, poți să îți testezi partenerul de viață, poți să-ți testezi bunicii, o să fie foarte relevant și o să-ți aducă foarte multe date. Ce trebuie să faci înainte de testare? În primul rând, cu o zi înainte, te oprești din mâncat, mănânci o masă normală, nu o exagerată să dormi toată noaptea cu stomacul plin, mănânci o masă normală. O ciorbă sau un fel principal cu o salată. Seara, maxim până la ora 8. Ideal pe la 6-7 să fie ora la care tu ai terminat masa. După ora 7 seara, nu mai mănânci nimic. Da? Faci acest efort. Știi că mâine trebuie să-ți faci acest test. Da? Nici măcar nu te duci la analize. Repet, ar fi ideal să te duci la analize, dar dacă nu te duci, tu știi că stai acasă și știi că îți faci un test și nu mai mănânci. Dar nimic, nici măcar un fruct nu mănânci seara. Poți să bei în schimb apă, poți să bei ceai neîndulcit, de preferat, nu de fructe, un ceai din plante neîndulcit, apă, cât vrei tu, și noaptea și dimineața poți să bei apă fără nicio problemă. Bun, te-ai culcat. După care primul lucru pe care îl faci dimineața când te trezești este să-ți faci acest test. Te duci, te speli pe față, poți să te speli pe dinți dacă vrei, nu este nicio problemă. Dar în următoarele 5 minute după ce te-ai trezit și te-ai dezmeticit, faci acest test. Și acum vreau să vă arăt cum se face acest test. Deci, ai nevoie de acest glucometru, acesta sau oricare alt glucometru. Ai nevoie de un SoftClicks, se cheamă. Acesta este un înțepător semi-automat care se încarcă și vă arăt imediat cum se înțeapă. Ai nevoie de un ac. Aceste ace se vând în seturi, da, de câte 10, de câte 20. Este de unică folosință, din câte știu mulți diabetici care își fac testul ăsta des, nu-l schimbă de fiecare dată, îl pot folosi de mai multe ori. Asta am auzit, nu recomand asta. Și îți trebuie o bandeletă din aceasta. Bun, ce trebuie să faci?
Acum, și odată cu aceste teste, sunt multe teste care se vând la pachet, la kit. Ce trebuie să faci este să-ți dezinfectezi degetul pe care urmează să-l înțepi. Eu am făcut asta înainte de a porni camera. Ce o să facem acum? O să încărcăm acul. Acul acesta, deci este un pix, da? E un clicker din ăsta, care are sus un capac. Și în vârful acestui capac, vedeți, ai un număr. Numărul ăsta indică cât de adânc se va duce acul în pielea ta. Există oameni care au o piele mai groasă și au nevoie de o penetrare mai mare ca să scoată sângele de sub piele, din capilare. Există oameni care au pielea mai fină. La mine un 3 este suficient. La mine 3 a fost în permanență ok. La 2 uneori trebuia să storc mai mult din sânge. Deci l-ai setat la 3. După care dai jos acest capac. Ok, deschizi capacul și introduci acul înăuntru. Acul se introduce așa. Deasupra are această protecție care se învârte și se îndepărtează. Și aici vedeți probabil acum pe ecran acest ac. Este extrem de subțire. După care reintroduci capacul tot la zona de 3 în cazul meu, unde pentru mine este ok. După care se încarcă acul, îl apeși și la apăsarea acestui buton, acul ceea ce o să facă acest clicker este să scoată acul. Uite, să vă arăt cum se aude. Practic, la acest click, el a scos acul și l-a băgat înapoi și, practic, îți dă o înțepătură care este aproape nedureroasă. Prima dată, sincer, mi-a fost frică să mă înțep, dar este atât de nedureroasă încât aproape că nu o simți. Acum, unde îți iei glicemia? Recomandat este inelarul. Este mai puțin sensibil decât restul degetelor și ce vă recomand eu este să nu luați din mijlocul degetului, nici din vârful degetului, pentru că zonele astea sunt mai bine inervate și sunt mai dureroase. Zone mai puțin inervate sunt lateralele. Deci fix pe lateralul ineralului, în partea stângă sau în partea dreaptă, este o zonă pe care tu poți să o înțepi. Și înainte de a înțepa, o să introduc și această bandeletă în aparat. După cum vedeți aici, bandeleta în partea superioară are niște liniuțe ca un chip aici și partea de jos este partea care o să preia sângele. Deci partea asta care este mai lată și are aceste circuite electronice se bagă în interiorul aparatului în felul ăsta, da? Se apasă și el se aprinde și îți indică că îți așteaptă picătura de sânge. După ce ai făcut asta, încarci pixul, l-am încărcat, îl pui pe partea laterală al degetului și click. Ok. Și acum am simțit că m-a înțepat și deja începe să curgă sânge. Îl apeși puțin, poți să storci degetul, după care, cum ziceam, aplici sângele în partea asta de jos, aștepți și el o să-ți arate valoarea glicemiei tale. Atenție, acum este seară când înregistrez și tocmai am mâncat cina. Da, acum o oră am mâncat cina și asta este glicemia mea postprandială. Această glicemie postprandială poate să se ducă și la 120 și la 130 în funcție de ce mănânci. Dacă mănânci o văz foarte dulce dimineața, poate să meargă la 150-160. În esență, glicemia aceasta postprandială nu te interesează, te interesează ca dimineața glicemia ta să fie sub 100. Deci, recapitulăm. Ce ai de făcut este să te oprești din mâncat la ora 7 seara de preferat, te culci cum te culci de obicei, bei apă sau bei ceai, dimineața când te-ai trezit, iei un astfel de aparat, da? Iei un astfel de pix, te înțepi în deget, pui picătura de sânge peste bandeleta inserată în aparat și te uiți la glicemia pe care aparatul ți-o indică. Dacă ai sub 100, înseamnă că ești ok. Dacă ai sub 90, ești perfect. Dacă ai însă între 100 și 125, asta îți spune diagnosticul de prediabetic. Bineînțeles, acest diagnostic e bine să fie confirmat la medic, mers la medic de familie, făcut din nou un set de analize la un laborator care este mai exact, făcut o hemoglobină glicată, dar riscul tău de a fi prediabetic în momentul în care tu ai o glicemie peste 100 pe acest aparat dimineața este extrem de mare. Și după cum ai înțeles deja, acest prediabet este o autostradă directă spre diabet și această autostradă comportă după ea multe riscuri despre care am vorbit. Și aici, ca lucrurile să fie și mai reale, vreau să fac o confesiune. Eu, și am mai vorbit despre asta, în momentul în care am început să măsor glicemia, în urmă cu aproximativ un an jumate, când am început să mă joc cu acei senzori, mi-am dat seama la un moment dat că
aveam o glicemie dimineața de 104, 105. Ziceam, stai un pic, nu se poate, aparatul stricat, îmi luam un alt aparat. Până mi-am luat un astfel de test și îmi luam glicemia dimineața și ea s-a confirmat. O glicemie de 103, 102 dimineața. Deci un prediabet incipient aveam eu, care aveam grijă de ce mănânc, care aveam grijă de sport. Acest lucru pur și simplu m-a trezit la realitate. Ceea ce făceam, de fapt, nu corespundea corpului meu, nu era corect. Și ce am făcut sunt lucrurile pe care o să vi le descriu acum. Le-am făcut constant, m-am ținut de ele și glicemia mea de dimineață, în momentul de față, este undeva la 90, 91, 92. Aș vrea să cobor cu ea sub 90. Ăsta este drumul pe care merg, dar lucrurile pe care le-am făcut aici și pe care o să vi le spun și vouă acum sunt lucruri care mi-au reversat prediabetul în care eram și m-au dus la glicemii normale în decurs de 1-2 luni de execuție perfectă a acestui program. So, dacă te trezești dimineața și glicemia ta pe aparat este peste 100, iată ce trebuie să faci. În primul rând, trebuie să te asiguri că dormi 8 ore. Da? Lipsa de somn, am mai vorbit despre asta în materialele despre somn pe care o să le las în descrierea acestui video. Lipsa de somn te predispune la un metabolism greșit al glucozei și la un stres oxidativ în plus, la creșterea rezistenței la insulină și pur și simplu lipsa de somn la un om care de altfel trăiește sănătos poate să fie un factor major care să ducă la prediabet. Asigură-te că dormi 8 ore. Și e foarte probabil că atunci când o să vezi pe aparat că ai o glicemie de 105 sau 110 dimineața, să te simți inconfortabil, să-ți dai seama că ceea ce faci este greșit și ăla să fie un punct de cotitură în care să zici, ok, vreau să dorm 8 ore și să încep să dorm 8 ore. Încearcă să mănânci mai puțin, porții mai mici, concentrează-te la ce mănânci. Deja știi că acele merdenele în plus, acei cartofi prăjiți, acel KFC plin de unt și făină prăjită, acele prăjituri, știi că toate deja te afectează. Redu din ele. Nu complet, pentru că nu o să reziști, dar redu. Din când în când spune nu. Odată la 2 tentații pe care le făceai până acum, spune nu. Apucă-te de sport. Acum, sportul este extrem de important și ce îți recomand aici este să faci și cardio, e bun pentru inimă, dar esențial este să faci exerciții cu greutăți. Du-te la sală, investește într-un antrenor personal și fă o schemă de exerciții care să te ajute și du-te acolo cel puțin de 3 ori pe săptămână. În al 4-lea rând, mergi pe jos după fiecare masă. Ajută enorm. După masă, glicemia ta crește. Și ea crește de 2 ori mai puțin, chiar mult mai puțin, atunci când tu faci pași imediat după masă. Ca simplu exemplu, glicemia unui om cu prediabet care stă undeva la 105-110 dimineața și pe parcursul zilei, când mănâncă o masă normală cu carbohidrați, se poate duce în 150, 160. Dacă tu mergi o jumătate de oră după masă, asta o să scadă acel spike glicemic și o să-l ducă poate la 130-125, ceea ce e mult mai sănătos. Apoi, încearcă să faci cei 10.000 de pași pe zi. Dacă nu poți să faci sport, dacă nu ai chef să te duci la sală, asigură-te că ții un device care îți măsoară numărul de pași și fă aia 10.000 de pași pe zi. Apoi încearcă să scazi în greutate. Contează enorm și 1 singur kilogram, și 2 kilograme, și 3 kilograme. Contează extrem de mult, deci încearcă să te duci, că acum chiar ai un motiv real să faci asta și să scazi puțin în greutate. Apoi redu consumul de alcool și de tutun. Am vorbit despre asta și în vlogul despre colesterol, dar esența este că și alcoolul și tutunul oxidează și inflamează tot ce circulă în tine. Deci acea glucoză circulantă, acele trigliceride în plus, acea grăsime în plus care circulă în sânge este și mai oxidată și devine și mai otrăvitoare și toxică în prezența alcoolului și a tutunului. Ok, nu poți să le înlături complet. Redu consumul de alcool. Bea alcool doar vineri, doar sâmbătă și în restul de zile nu mai bei alcool, pentru că ești pe drumul tău de a-ți reversa prediabetul. Tutunul, ok, nu poți să-l scoți complet din ecuație, dar redul. Nu mai fuma un pachet, fumează jumătate de pachet. Sau încearcă să te duci pe tehnici de harm reduction. O să facem un material despre asta, un material controversat care ne poate face rău pentru că o foarte mare majoritate medicală se opune acestei idei de harm reduction, dar studiile arată cât se poate de clar. Studii medicale pe care le pot arată cât se poate de clar că țigara este cea mai nocivă, că dispozitivele acelea heat not burn sunt mai puțin nocive, poate de 2 ori mai puțin nocive, poate de 10 ori mai puțin nocive, iar vape-urile sunt și mai puțin nocive decât heat not burn și mult, mult mai puțin nocive decât țigările convenționale. Acum,
Este extrem de greu să recomanzi cuiva să renunțe la fumat de țigări normale ca să-și ia un heat not burn care încălzește tutunul sau un vapor, pentru că toate astea sunt comercializate de această industrie tobacco care ne-a mințit ani de zile și care sunt extrem de alunecoși, care își fac propriile studii, care le pot manipula în vari feluri, adică înțeleg că asta îi împiedică pe medici să facă anumite recomandări. Dar citește, studiază, nu face pentru că zic eu, studiază și află că sunt dispozitive cu care poți fuma și cu care poți să faci mai puțin rău ție decât îți fac acele țigări. Și, nu în ultimul rând, învață să-ți controlezi stresul, pentru că stresul îți face o furtună hormonală pro-inflamatorie în organism care duce la rezistență la insulină și care poate să fie, de fapt, cauza principală a prediabetului tău. Sunt foarte mulți oameni în ziua de astăzi care fac și sport, nu stau mult pe loc, mănâncă ok, n-au greutate în plus, merg, dar din cauza stresului constant, cronic, zi de zi, ajung să facă rezistența la insulină și prediabet. Deci controlează stresul, din nou, o să pun în descrierea acestui material un link către un video în care vorbim despre stres și despre cum poți să gestionezi stresul. Ca și idee, acest program pe care tocmai l-am descris este dovedit prin studii științifice ca fiind mai eficient decât orice medicament pe care îl poți lua. Prediabetul nu este un motiv să cauți medicamente. Prediabetul este un motiv să schimbi stilul de viață și astfel să eviți să faci Alzheimer, să faci demență, să eviți să ai depresie și anxietate, să eviți să faci toate acele boli vasculare care sunt aduse de diabet și de prediabet. Și atenție, cum ziceam, o medie grosieră, dacă ar fi să facem o medie grosieră a majorității studiilor, diabetul îți ia 10 ani din viață. Bineînțeles, este o medie. Sunt oameni care n-au grijă deloc de ei, care nu știu că au diabet și pierd mult mai mult din viață. Sunt oameni care au diabet și au foarte mare grijă de ei și medicina reușește să-i mențină cam pe acolo, pe la speranța lor de viață normală. Dar media este de 10 ani de viață în minus. Astfel, dacă tu îți reversezi acest prediabet, pur și simplu câștigi 10 ani în plus. Și ce-mi doresc eu este ca undeva, nu știu, în funcție de vârsta ta, poate peste 20, 30, 40 de ani, când o să ne vedem pe stradă, cine știe ce o să fac atunci, cine știe cu ce o să mă ocup. Dar când o să ne vedem pe stradă și o să mă recunoști, îmi doresc din suflet să te cunosc, măcar pe tine, măcar unul singur din toți oamenii care se uită la acest video și să-mi spui dacă este cazul tău, dacă o să-ți iei un astfel de glucometru, o să-ți iei glicemia dimineața și dacă o să constați, nu-ți doresc asta, dar dacă din nefericire sau din fericire pentru tine o să constați că ai o glicemie de peste 100 dimineața și o să începi să iei toate aceste măsuri de somn, mâncat mai puțin, făcut sport, mers pe jos după masă, făcut 10.000 de pași pe zi, reducerea greutății, reducerea consumului de alcool și tutun și controlul stresului. O să le aplici pe toate astea și o să-ți reversezi diabetul. Te rog mult, în alea 30-40 de ani, oprește-mă pe stradă, spune-mi că asta ai făcut și hai să batem palmă pentru cei 10 ani în plus pe care i-ai câștigat, cu care poți să faci absolut ce vrei tu. 10 ani cu care faci absolut ce vrei tu. Asta sper eu, sau în felul ăsta sper eu că acest material să te ajute. Apropo, dacă te trezești dimineața și îți iei o glicemie și vezi că ai peste 100, încearcă să faci toate aceste măsuri, să le aplici și mai ia-ți încă o dată o glicemie peste 2 săptămâni sau peste o lună. Nu o lua zilnic. Zilnic nu o să te ajute. E posibil ca tu să începi să faci sport, să mergi și a doua zi glicemia ta să fie și un pic mai mare pentru că corpul tău se adaptează la stres. Nu o lua în fiecare zi. Ai văzut că ai peste 100? Ok? Începi să respecti acest program și îți mai iei o dată glicemia dimineața peste 2 săptămâni. După aia din nou peste 2 săptămâni și o să vezi un progres și progresul ăsta de multe ori ajută foarte mult psihic și ca și determinare și ca și ambiție și motivație. Să vezi că ai o glicemie de 110 și după aia după 2 săptămâni de respectat acest program ai deodată o glicemie de 105, după aia 102, după aia 96, după aia 92, este efectiv balzam pentru suflet. So, sper că acest material despre prediabet să te ajute, sper să fie eficient și vreau să te mai anunț ceva. Dacă îți plac materialele astea, dacă îți place ceea ce vezi aici și vrei să ne vedem față în față, ai ocazia să o faci acum, pentru că pe 21 ianuarie organizez primul meu eveniment la care putem să ne întâlnim față în față.
la care putem să mâncăm pentru că este un brunch cu mâncare sănătoasă și unde putem să discutăm multe lucruri și unde poți afla instrumente științifice aplicabile imediat a doua zi. Evenimentul se cheamă Bun Bine Brunch Științifico-Cultural, are loc pe 21 ianuarie la The Point, iar biletele le poți găsi pe bunbine.ro. Linkul către site îl las jos în descriere și îl vezi și aici pe ecran. Este un eveniment la care o să avem parte de un brunch, o să avem parte de discuții și avem parte de 2 conferințe. Primul eveniment este despre somn. O să vorbim despre ce se întâmplă în somn, cum poți să dormi mai bine, ce se întâmplă dacă nu dormi. Și în a doua conferință de după brunch, în același eveniment, o să vorbim despre vise, despre ce ne spun visele, cum să le interpretăm și cum putem să ne cunoaștem de fapt pe noi mai bine. Partea asta inconștientă din noi, care e impalpabilă și care se ivește în visele noastre, cum putem din punct de vedere științific să ne folosim de partea asta. Dacă vrei să ne vedem, dacă vrei să discutăm, dacă vrei să asisti la aceste 2 conferințe brunch și un moment artistic la final, un recital de jazz cu o trupă live, te aștept pe 21 ianuarie la The Point, la primul eveniment Bun Bine în care vorbim despre arta somnului. Biletele, care sper să fie încă disponibile la momentul lansării acestui video, le găsești pe bunbine.ro. Iar acum, dacă ți-a plăcut acest material, îți propun să te uiți și la acest material în care fix despre asta vorbesc, despre cum îți poți controla stresul, iar jos în descrierea materialului o să vezi restul de trimiteri către material despre somn și către material despre stres. Spor la vizionat și ne vedem pe 21 la eveniment. Ciao!